Bună ziua și bun regăsit, dragi prieteni! Vă spun din Moldova lui Ștefan, tocmai de la Botoșani. Primul popas o să-l fac la sediul Orchestrei Rapsozii Botoșanilor, aici unde unul dintre cei mai îndrăgiți interpreți din această zonă, artistul Dan Doboș, își desfășoară activitatea atât în calitate de solist, cât și în calitate de manager al acestei orchestre prestigioase. Și am mai aflat ceva. În acest moment se fac repetiții. Veniți cu mine! Sper să găsesc și sala unde se fac repetițiile. Nimeresc eu până la urmă. Orchestra Populară Profesionistă Rapsozii Botoșanilor. Văd acolo și studioul. Da, cred că se repetă. Bună ziua! Bine v-am găsit! Da, nu este pe aici intrarea. Mergem mai departe. Da. Este aici, aici. Aici, aici. O să îi surprindem, dragi prieteni. Și bine v-am găsit, artiști cu destine celebre. Te salut, drag coleg și prieten. Bine ai venit. Bine ai venit la Botoșani. Bine vă ai venit salut, pentru maestre. Prima dată la Rapsozii Botoșanilor. Ce faceți? Repetăm. Munciți? Da. Și duminica se muncește? Păi atunci dăm spectacole, că e lumea liberă. Așa este. Ce faci, Dan Doboș? Cum ești? Mă așteptai? A fost o surpriză să aud că vii la Botoșani. Plăcută? Sau foarte neplăcută? Foarte plăcută. Ce să spun? Sunt foarte emoționat. Noi ne-am mai văzut la Etno TV, ne-am mai văzut la filmări, dar nu ne-am văzut la această emisiune frumoasă, Destinii Celebre. Și cu acești profesioniști pe care îi felicit din sufletul meu și vă doresc tuturor multă sănătate și succes. Felicitări tuturor! Să știi că aici sunt numai o parte din Rapsozii Botoșanilor. Familia ta de la serviciu. O parte eu din această familie numeroasă. Familia mea, zic eu, da? Aici, nu de la serviciu, familia mea, pentru că o mare parte din timpul meu îl petrec aici, în instituția Rapsozii Botoșanilor. Cum este ca manager? A cine, domnul Dan? Da. Extraordinar. Nu v-a supărat niciodată? Tu, ce spui? Este primul meu
Director, pentru că el este tinerel. Eu sunt cel mai nou membru al orchestrei. Deci nu poate să facă o comparație. Tu ești cel mai tânăr aici în orchestră, nu poate să facă o comparație. Dumneavoastră? Eu sunt colaborator în altă parte. Am înțeles. Domnul Mândrișteanu, un gând pentru telespectatorii de la televiziunea Etno, care știți că vă iubesc foarte mult și pe dumneavoastră. Ce gând? Gânduri numai de bine, sănătate multă și Doamne ajută cu emisiuni multe înainte. Să dea Domnul așa să fie. Dan Doboș, mai ai treabă? Eu am terminat repetiția, ne pregătim pentru spectacolul de păi mâine. Păi vreau să merg la tine acasă, să-ți fac o vizită și să scormonez prin cufărul cu amintiri. Ce zici? Ai emoții? Dacă vrei să vii acasă, cu mare drag. Dar să știi că povestea dacă vrei să vii acasă, păi de ce am venit eu în Botoșani? Da, povestea mea este numai o jumătate de poveste, pentru că nu am chiar așa banii, ani de cântec foarte mulți și nu cred că sunt... Celebritatea se dobândește în timp, tu ai muncit pe drumul cântecului și ai reușit. Altfel nu erai aici, nu? Făceai altceva. Asta nu pot să spun eu, trebuie să spună numai telespectatorii și spectatorii noștri dragi. Ai brodat frumos prin cântecele tale, mult succes în continuare. O să mergem la tine acasă. Dumneavoastră vă doresc tuturor multă sănătate, spor la treabă și să ne revedem cu bine și la Etno TV. Să veniți acolo să ne acompaniați și pe noi, de ce nu? Doriți, maestre? Da, sigur, dacă ne invitați. Cu multă plăcere. Începe povestea de acasă. Zi frumoasă, la revedere! Ai văzut și niște colegi extraordinari? Da, mă bucur. Foarte frumos și oamenii sunt foarte primitori, iubitori de folclor, asta îmi place foarte, foarte mult. Mie îmi place că este un oraș aerisit, foarte aerisit. Așa este. Foarte multă verdeață. Dan Doboș, după ce ți-am vizitat casa de la serviciu, am ajuns și aici unde crezi, unde îți găsești liniștea, în căsuța ta frumoasă, pentru care ai muncit mult. Încă o dată bine ai venit în Botoșani, să știi că emoțiile n-au trecut și sper să te simți bine în casa mea. Te-ai îmbrăcat și de sărbătoare. Stă foarte frumos, o cămașă autentică. Mulțumesc!
un adevărat țăran, așa cum spunem noi, un om venit de acolo, de undeva, știi de la țară. Eu sunt mândru că am venit de la țară. Și eu la fel. Și chiar vorbesc cu drag de satul meu unde am copilărit, pe unde am fost, am vorbit cu mare drag de sătenii mei, de consătenii mei, de oamenii din sat care sunt niște oameni extraordinari cu sufletul mare și să știi, Aurel, nu prea știu de răutățile acestei lumi. Trăiesc în lumea lor acolo cu bunele și cu relele dumnealor din sat. Tocmai de aceea pornim poveștile noastre și ne raportăm de fiecare dată la locurile natale. Tu unde ai văzut lumina zilei? Eu am văzut lumina zilei într-un sătuc de pe malul Prutului, numit Ghireni. Când părinții mei erau încă în putere și vreau să-ți spun că am avut o copilărie foarte, foarte, foarte frumoasă. Și îndestulată? Și îndestulată pentru că au știut părinții să, în copilăria noastră, cât am avut copilăria, să muncească pentru noi și să ne aducă câte, eu știu, câte un dulce, deci dintr-o bucățică ne dădea la toți și eram foarte mulțumiți. Cum s-au numit, cum se numesc părinții tăi, dacă mai sunt în viață? Mama, Dumnezeu să o ierte, s-a numit Ortansa și tata este în viață, încă trăiește, Gheorghe, are numele sfânt. Mama ta este la ceruri? Mama a plecat acum 4 ani la ceruri, n-am putut să o salvez, a făcut un accident vascular, în 2 zile am pierdut-o, poate așa a vrut Dumnezeu, dar eu sunt sigur că de acolo de sus te veghează. Mă veghează și mă și ajută câteodată. Te gândești cu plăcere la anii copilăriei. Ai spus puțin mai devreme că a fost o copilărie frumoasă. Foarte frumoasă. Te-ai scăldat în m-am Prut? M-am scăldat în Prut, m-am scăldat că aveam vreo 5 iazuri pe lângă sătuc, pe lângă sat. Aveam balta lată la nord și iazul de la ferma Casnaleuca la sud. Și când veneau ploi vara, veneau ploi mari, știți, ploile de vară, da. Așa, câteodată se rupea izitura de la iazul, de la balta lată și venea pește pe părâu. Era o distracție. Ai avut foarte multe locuri de joacă acolo, în satul tău natal, da. Unde era și mai multă puritate. Dacă s-a mai păstrat puritatea și în prezent, mă bucur. Eu cred că s-a păstrat, la sat încă se mai păstrează și mai ales acolo unde, cum să spun, copiii oamenilor din sat au plecat în străinătate, dar revin în sat cu mare drag, revin în sat la părinți, cei care au părinți, cei care nu au părinți, revin în sat la casa părintească. Care nu se vinde niciodată. Care nu se vinde niciodată și dacă îți mai faci un loc ușor lângă casa părintească, este foarte, foarte frumos. Revii la rădăcini și asta contează cel mai mult pentru fiecare dintre noi, pentru că acolo unde am venit pe lume este locul în care găsim foarte multă energie pozitivă pentru a merge mai departe pe drumul vieții. Și de da, aceea eu când trebuie mă duc să la revenim, Ghireni, indiferent cât stau în sat, când mă duc la Ghireni, mă încarc, îmi încarc bateriile. Și după ce plec de acasă, de la casa părintească, nu știu, sunt alt om. Câți copii sunteți la părinți? Am fost. Ați fost? Am fost pentru că am fost 9 și din 9 am mai rămas 7. 2 frățiori? O soră și un frate plecat la ceruri. De multă dar vreme? Asta, da, sora a făcut 8 ani și fratele a făcut 2 ani de zile. Al câtelea copil la părinți ești? Stai să mă număr. Păi numără-te. Mariana, Titi, Vasile, Niculina, Liliana. Al 6-lea. Nu știu, al 6-lea sau al 5-lea. Depinde, mama nu mi-a spus cine a ieșit primul. Eu sau sora mea. Pentru că tu eu sunt geamă. Ești din Gemeni. Da, sunt din Gemeni. În zodia Gemenilor. Și pe 14 iunie. Sora geamănă. Daniela. Daniela. Eu Dan și sora mea geamănă Daniela. Dan și Daniela. Dan și Daniela. Semănați? Semănăm, aducem un pic. Fizic? Fizic aducem un pic. Dar la caractere sunteți diferiți? Eu am luat-o pe drumul meu, i-a rămas în sat acolo, este căsătorită. Nu cred că suntem diferiți la caractere, cred că avem aceleași caractere. Cum era copilul Dan? Năstrușnic. Cât de năzdrăvan? Obraznic. Obraznic? Obraznic.
Și vreau să spun când na, ca mama mai mă dojenea, mai îmi dădea câte o palmă, acum am înțeles că nu este voie să bați copiii, că nu știu ce se întâmplă. Dar ceea ce mama, când îmi dădea mama câte o palmă sau mă ducea pe drumul cel drept. Dar cum să spun, în 86 părinții mei au adus acasă un pick-up. Da. Așa, și a luat și o placă de vinil pe care era Ion Dolănescu și Tiberiu Ceea, celebru duet. Așa este. Și acolo mi-a plăcut acea melodie, Măicuță, nu mă certa. Măicuță, nu mă certa, măi, că o să plec din casa ta, măi. Voi trece dealul și culmea și o-i cunoaște cum e lumea. Și atunci, mamă, ți-o fi dor de mine. Ei, când mama mă dojenea, când mă... știi, cum sunt mamele. Așa, dar tot cu iubirea de mamă. Mama a fost casnică, tata a muncit. Ce a muncit? Deci era la îngrijitor la o fermă zootehnică în Coțușca. Pleca dimineața 4 km, la ora 4 se trezea și venea seara la ora 8. Dai seama, venea obosit. El... se erau la televizor. 11 guri de hrănit. Da, da. Și se punea la televizor, ne mai chema pe lângă el și ne spunea povești. Deci tata avea acea... la gura sobei. Ne venea, ne aduna pe toți și ne spunea povești seara. Câteodată adormeam, câteodată nu adormeam. Se înțelegeau bine părinții tăi? S-au înțeles foarte bine, s-au iubit. S-au completat unul pe altul. Când aveau probleme, se sfătuiau. Se puneau la sfat și se sfătuiau. Când nu ajungeau banii, se sfătuiau cui să-i... cărei persoane sau cărui copil să ia de îmbrăcat. Pentru că nu putea să ne îmbrace pe toți odată. Purtați unul de la celălalt? N-am purtat unul de la celălalt. Nu. N-am purtat unul de acela. Fiecare și-au purtat hainele. Numai că... până se rupeau. Și după aceea, altele noi de Paște. Ne lua de Paște haine noi. Și apoi când au crescut frații mei și surorile mele, erau domnișoare, domnișori, aveau prioritate. Vă înțelegeați bine între voi, frații? Ne-am înțeles foarte bine. Înțelegem bine. Înțelegem bine, chiar dacă fiecare a mers pe drumul lui. Este unitate în familia voastră și asta contează cel mai mult. Aud murgul neghezând și cu potcoava bătând, măi. Nechează și parcă mi spuni și ai cu minimă stăpân. Când șaua eu te-am purtat la mulți mândri din sat, măi, măi. Tași murgule blastamat într-o sară mai purtat, măi. La o mândră bălăioară și-am un foc la inimioară. Am un schin vidor bătut și nu pot ca s-o mai uit, măi, măi. Dar ne-o prins iniman că păstru nu mai pot umbla buiestru, măi, măi. La școală ai mers? Ți-a plăcut să înveți carte? Mi-a plăcut să merg la școală. Am avut parte de o învățătoare extraordinară, doamna Georgeta Vaida, și dumneavoastră este prima persoană care mi-a îndrumat pașii spre cântat. Te-a descoperit. La școală la fel, cântam. Tot cântecul doamna... acesta îl cântai, da, și la tot școală, la acesta. Ăsta a fost primul cântec care l-am cântat la serbare. Doamna Geta Vaida m-a auzit și m-a pus la serbare.
În familia ta mai cânta cineva? Sora cea mare a cântat, dar nu a mers pe drumul cântecului popular. Nu a fost să fie așa. Cred că așa a vrut Dumnezeu. Păi s-a căsătorit cu destinul lui. Dar cânta foarte frumos. Eu cred că cânta mai frumos ca mine. Mai am câte o bunică din sat, o vecină, care are vreo 80 ceva de ani și îmi spune: măi, cânti frumos, sora ta cânta mai frumos ca tine. Asta știu eu ce spun. Clasele 1-8 le-ai terminat în satul, la Ghirene, natal. În satul natal. Și după aceea? În clasa a patra am început să cânt. Și după aceea am început, eram deliciu serbărilor care se făceau la școală și la căminul cultural din sat. Și tot acel cântec l-ai cântat și atunci? L-am cântat, după aceea am auzit că eu am mai spus-o și repet, am crescut cu muzica soliștilor de peste Prut, cu muzica lui Nicolae Sulac, cu muzica lui Valentina Cojocaru, Zenaida Julea, Mihai Cioban, Nicolae Glib. Fiind foarte aproape, prindeam toate spectacolele care se televizau din Republica Moldova. Norocosule. Da. Și la televizor, când se dădea acel program de la 8 la 10, la noi, la români, da, eu prindeam programele de partea cealaltă și aveam parte de muzică de calitate, păi, de spectacole, de spectacole adevărate cu orchestra lăutare de partea cealaltă, cu maestru Nicolae Bodulos. Țin minte spectacolul extraordinar de partea cealaltă, realizat de orchestra lăutare și doamna cântecului popular bocovenean Sofia Vicoveanca. Păi cântecele dumnealor ți-au făcut copilăria și mai frumoasă din punct de vedere muzical. Frumoasă, da. Ai și amintiri mai puțin plăcute din acea perioadă, Dan Dobos? Nu. Nu, am avut o copilărie, să-ți spun, ne trezeam dimineața, aveam grădina plină cu meri, cu peri, cu pruni și vara ne trezeam dimineața și plecam la prima oră, alergam, ne trezeam, cine se trezea mai repede ca să prindă merile cele mai frumoase și cele mai gustoase de acolo din grădină. Foarte frumoasă copilărie. Dacă ar fi să mă întorc acum la anii copilării, ar fi, nu știu... Ți-ar plăcea? Mi-ar plăcea să revin și să fiu copil. Țin minte când îmi făcea mama alivânci. Doamne, o nebunie! Ai terminat clasa 8-a, ai plecat la liceu? Am terminat clasa 8-a și am vrut să plec la liceu. Și ai vrut? În 89. Dar da, eu am vrut să plec la liceu și am și plecat la liceu, dar este o poveste foarte interesantă aici. Eu vreau să urmez liceul de muzică. Eu m-am înscris la liceul de muzică la Botoșani. Am plecat acasă la mama. M-am întrebat, unde te duci? La Botoșani. Unde? La muzică. Ha, muzică îți trebuie ții. Ha, mie îmi trebuie tata, când a venit și a spus mama, tata îmi spune, Buzău, măti, greier pe lângă casă îmi trebuie? Că tata, pe timpul foamei, a plecat în Oltenia. Și copilăria și-a petrecut în Oltenia. Și el, când a revenit în Moldova după armată, vorbea oltenește. Vorbește oltenește, mai rupe din graiul oltenesc și, să știi, dansează oltenește foarte frumos. Greier îmi trebuie plângă casă. Eu ce să spun, am început să plâng, am plecat a doua zi la școală. Îți doreai foarte mult. Eu îmi doream să fac muzică. De muzică. Na, îți dai seama, eram alintat, eram... Și? Eu eram mica vedetă din Ghireni. Și până la urmă? Așa, am plecat, Dumnezeu să le ierte, domnul diriginte, profesorul de matematică buriană, m-a văzut plângând la școală și spune, de ce plângi, mă? Ce să plâng? Uite, mama vroia să mă duc să învăț meserie. Nu credea că se poate câștiga sau se poate trăi din muzică. A luat-o în cabinetul școlar, nu știu ce i-a spus, mama nu mi-a spus, atât mi-a spus, te duci la Botoșani, dacă nu e examenul, acasă nu ai ce să tragi. M-am prezentat la examen, am Aurelian. Am fost penultimul. Media 8,62. Cu media 8,60 s-a tras linia. Deci cu 8,60 s-a picat la liceul de muzică în 1990. Ai avut noroc. Am fost foarte fericit. A fost nu ți-ai dezamăgit ani... nici părinții? Nu mi-am dezamăgit părinții, dar... părinții n-au avut grija mea. Eu am plecat din sat, am ajuns la liceu, am plecat la internat și am încercat să... De ce nu ai locuit la surioara ta? De ce nu am locuit la surioara mea? Pentru că am zis eu că este mai bine la,
la internat eram cu virgulă colegii de cu colegii tăi, cu de acolo, de la liceu, cei care erau clasă, interni. Colegii din clasă, nu? Da. Aveam colegi de la Dorohoi, aveam colegi din... Erai mai liber? Liber nu prea, pentru că aveam program la internat. Era, am avut un pedagog foarte sever, care, să știi, noi aveam un program foarte flexibil la liceul de muzică. Aveam studiu după amiaza, pentru că la liceul de muzică am intrat și am studiat trombonul. De ce acest instrument? Așa au considerat dumnealor. Aveau nevoie să, cum să spun eu, de instrumente în orchestra școlii. Și te-ai lipit de trombon? Așa m-a repartizat, la trombon. Am făcut 4 ani de zile. Ca să fac liceul de muzică, am făcut trombonul. Ai avut profesori foarte buni? Am avut profesori foarte buni și chiar am făcut pregătirii cu doamna Cojocaru pe parcursul liceului. Am avut profesori foarte buni la toate obiectele. Nu să rei gardul și tu să mai pleci prin oraș la un film? După ce ai terminat liceul, ce ai făcut? După ce am terminat liceul, am plecat în învățământ la Coțușca. Am predat, am fost profesor de muzică suplinitor din 94, deci în iulie am terminat, am dat bacul. Așa, mama nu a avut nicio problemă. Dar să-ți spun cum, când am venit eu acasă de la intrarea la examenul liceu, când am venit acasă, era într-o vineri și mama nu dormea la amiază. În ziua aceea a dormit. Era îngrijorat că eu am plecat la examen. Și i s-a arătat o femeie în negru de la poartă spre casă. Asta mi-a povestit-o mama. În vis. În vis. I s-a arătat o femeie în negru. Mama plângea și femeia o întreabă: dar de ce plânge Ortanțu? Mama spune: cum să nu plângă? Sunt îngrijorată. Băiatul e la școală. Nu știu, a luat examenul. Nu a luat examenul. Și femeia respectivă îi spune: să știi că băiatul tău a luat examenul și vine acasă. Mama a crezut că așa a crezut ea și eu trebuie să-i dau crezare, pentru dacă a spus mama litere de lege, crede că a fost Sfânta Vineri. Așa o fi fost. Știe bunul, da, Dumnezeu mai bine, dar tu intrasei la liceu. Da, am intrat la liceu, am terminat liceul, am dat bacul în iulie, în septembrie m-am încadrat profesor suplinitor la liceul din Coțușca. Bucurie și mare pe sufletul predat... tău. Da, vreau să spun că am ajuns pe scările de la școala de la Ghireni și stăteam și mă gândeam: Doamne, aici am învățat și acum eu trebuie să predau muzica la elevi. Și stăteam și mă gândeam așa, oare ce planul mai are Dumnezeu cu mine? Și într-adevăr a avut planuri multe. Am predat 2 ani de zile. Din 2 ani și ceva, aproape 3 ani, din 94 până 97. Era exigent? Da. Da, ca profesor am fost exigent. Vreau să spun că acum am lăsat și un băiat corigent la muzică. De ce? Tocmai de la ce muzică să lași un corigent? Era obraznic. Te-a supărat pe tine? Era obraznic și ieșea din clasă. Și am vrut să-i arăt că tot profesorul este acela care... Și dacă care avea talent, acel copil obraznic? Culmea că nu a avut talent. Nu a avut nici talent. Nu a avut nici talent. Și când n-ai nici talent, mai ești și obraznic. Cât-i omul de voinic, îl dă jos paharul mic, îi ca hoțul de șărăt, dar eu încă nu m-am băt. Găl, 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 șălicalic, păhăruț cu fundul mic, de-ai și totdeauna plin. În mână eu te țin, găl, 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 și în curând s-aud din cană curgând. Păhăruțu-i cât un pui, iaca este, iaca nu-i. Cauți norocul de parte, uiți că el ți-i scris în carte. Îl poți cata ori și unde, poți să-l strângi și nu-ți răspunde. Cine-l găsești nu știi, el nu-i numai bogății. Nu-ți mai trec pe la portiță, niciodată te-nselat, n-ai să mă auzi iar fluierând.
mai mândruliță mă fac azi că te-am uitat, dar nu pot să-mi te scot din gând. Viața e frumoasă dacă-i cu noroc, dar ție nu-ți pasă că e oarbă în foc. De ce ai plecat din învățământ? Am plecat în armată. Unde? Am plecat în învățământ pentru că m-am înscris la conservator la Iași, la Canto, secția Canto, și erau 30 pe un loc. Și nu ai intrat? Și 30 pe un loc. 30 și la Canto s-a intrat, am înțeles că în perioada respectivă a intrat un băiat, am înțeles că tata lui a dat cheile unei mașini acolo. Adică cu pile? Cu pile, cu, bani, cu, pile, cu relații. Plicuri, cu mașini, cu știu, apartamente. Cu... Așa am auzit. Păi și cu talentul? Acum, nu știu, aș vrea să văd acea persoană care a intrat, ne-aș dori să văd acea persoană care a intrat la conservator. Ce face dumneavoastră acum? Nu ai cunoscut-o? Nu am cunoscut-o, nu. Pentru că eu am văzut că... Și m-au picat la proba eliminatorii. Crezi că acela a fost locul tău? Ocupat de altcineva? Nu, cred că așa a vrut Dumnezeu. Tu ai fi dat bani să intri dacă aveai? Dar nu aveam cum. Nici nu aveam de unde să dau bani. Dacă aveai? Nu, pentru că eu mă las în... Deci m-am lăsat în viața asta în mâinile lui Dumnezeu și... Ce vrea Dumnezeu aceea o să fac cu viața mea, pentru că noi suntem, cum să spun, suntem oameni care veniți pe pământ cu o anume misiune, zic eu. Ai plecat în armată? Am plecat în după armată. După aceea, unde? Am plecat în armată la Bacău, am făcut stagiu militar, deci perioada de 6 ani. Aproape de casă. Da, după care am revenit în Suceava, la Centrul Militar Suceava. Cine te-a ajutat să revin Suceava? Am avut un domn major din Ghireni, dumnealui la Centrul Militar Județean la Botoșani. Am plecat la dumnealui și am spus, vă rog, eu ajutați-mă ca să fac armata mai, să fac o armată mai ușor. Cine scria în armată? În armată am avut și scrisori. De la cine? De la niște fete din sătucul meu, drag. Tu, un băiat chipeș, probabil, nu știu cât de curtai și multe fete. Sunt eu. Să știi că de curtat am curtat, dar sunt o persoană timidă. Nu sunt chiar așa de vai de mine, nu mai pot eu. Vedeți că vine Doboș și toate femeile stau la picioarele lui Doboș. Toată viața ai fost timid? Dar nu sunt timid cu fetele. Nu. Am fost așa cât la 18-19 ani. Ei, după 22 de ani, 23, deja te-ai mărit, te-ai mai maturizat. Am început să umblu din floare în floare. Prima dragoste nu se uită niciodată. De cine te-ai îndrăgostit prima dată? De o fată din Ghireni. De la tine din sat? De la mine din sat. După aceea ea a plecat la facultate, eu am plecat în armată și... Ai rămas cu dorul. Am rămas cu dorul, este plecată în străinătate, este căsătorită. Dar ai suferit. Da. Puțin. Să știi că gemenii suferă, dar suferă un anumit timp, după care se resemnează. Și iau totul de la capăt. Și ai terminat și armata. Am terminat armata, dar când eram profesor în comuna mea, maestru Ioan Cobâlă venea cu orchestra Rapsozii Botoșanilor, fiind director și dirijor, vedea spectacole la Coțușca. Și eu am îndrăznit să mă duc la dumnealui în culise și am spus, maestre Cobâlă, sau domnul Cobâlă, nu mai știu cum m-am adresat, am și eu să voce. Cânt. Era atunci topul tinerilor interpreți de muzică populară. Și îmi spune, da. Ia vină să te ascult. A luat acordeonul, m-a ascultat. Bine, treci săptămâna viitoare pe la orchestră. Și am trecut pe la orchestră, după aceea am plecat în armată, am rupt legătura cu rapsozii, maestru Cobâlă, și înainte de a termina armata, am primit un telefon în armată. Cu de o săptămână cine? Înainte. De la cine crezi? De la maestru? De la maestru Cobâlă. A sunat la Centrul Militar la Suceava, a cerut să vin la telefon, m-a întrebat când termin armata, era în 1998, în luna februarie, între 10 și 20 februarie, pe 21 m-am liberat, m-a întrebat când termin și am spus, peste o săptămână. Și îmi spune, te aștept pe la mine, pe la orchestră. În acel moment am știut că
maestru Cobâlă mă va angaja. Până atunci nu mai cântase nicăieri, nu ai fost la niciun concurs? Am fost în armată la Festivalul Cântecului Popular de Cătănie. Da. Și tot așa, am venit la maestru și am zis, maestru, ajutați-mă că uitați, m-am înscris la un festival la Cluj, la Festivalul Cântecului Popular de Cătănie. Și dumneavoastră spune, da, o să te ajut, dar știu eu pe cineva care o să te ajute mai bine decât mine. Și? Și m-a îndrumat la doamna Mariana Honceru. Cred că o știi pe doamna Mariana Honceru. Așa. Dumnezeu era referent la Casa de Cultură a Sindicatelor. Și ce premiu ai luat atunci? Am luat diplomă de participare. A contat foarte mult. Și da, participarea pentru că ai câștigat experiență. A contat foarte mult. A fost primul meu festival. Ai plecat imediat la orchestră, am plecat la orchestră, pe maestru și l-am căutat pe maestru, mi-a propus colaborarea cu Rapsozii Botoșanilor și pe 28 aprilie 1998 am devenit solist cu act în regulă prin concurs la Rapsozii Botoșanilor. Un vis al tău, mai un vechi, a devenit realitate. Împlinit. Da. Ce ai simțit în acel moment? O mare bucurie. Mi s-a ocupat postul de profesor de muzică. Deci a avut grijă cineva să-ți ia locul. Să aducă un învățător, pentru că învățătorii au dreptul să predea muzică, desen și educație fizică și fiind plătiți calificați. A fost bine. Da, a fost bine. Și în acea perioadă, dar nu mai erai pe drumul cântecului popular. Nu mai eram. Dacă nu trebuia plecam să în armată, destinul acesta. Dacă nu plecam în armată și dacă nu mă suna maestru Cobâlă din armată să mă aducă la Rapsozii Botoșanilor, nu. Cum ai fost primit la orchestră de către colegii de cântec, mai mari decât tine, de către instrumentiști? Vreau să spun că unii n-au avut încredere. De ce? Eram o persoană slabă, aveam 22 de ani, îmi vedeam de locul meu. Deci dar nu aveai talentul tău. Știi, binecuvântat câteodată, de către Dumnezeu, știi, câteodată cu glas frumos. Câteodată unele persoane îți recunosc talentul, alte persoane nu îți recunosc talentul. Dar colegii s-au purtat frumos cu mine, nu pot să spun, s-au purtat frumos. Unii au fost sceptici, alții au avut încredere, dar cel mai important lucru pentru mine a fost acela că maestru Cobâlă a avut încredere în mine. Și publicul care te-a primit frumos. Publicul și persoanele. Doamna Mariana Honceru, care și dumneaei a fost persoana care te-a susținut. A avut și m-a susținut. Am avut o susținere și un rol important în parcursul meu artistic l-a avut doamna Daniela Condurachi. Daniela Condorache este prima persoană care m-a luat de mânuță și m-a dus la o televiziune. A văzut în mine acea persoană care va face ceva pe drumul cântecului popular. A venit, l-a întrebat maestru Cobâlă, maestri, uitați de ce am venit eu. Deși nu era angajată la Rapsozii Botoșanilor, era angajată a Ministerului de Interne, la Ciocârlia, în București. M-a văzut și a spus, vreau băiatul ăsta să vină cu mine la televiziune. Și ai mers. Și am mers. Ei, la acea emisiune de succes. La acea emisiune de succes. Vreau să spun. În acea vreme. Când suntem de Bob Năut, cât de mândri am iubit, nimeni nu m-a știut că a fost mândri din cuvânt. Nici la popor nu le-a spus, nici știi doar cel de sus, care după voia sa, pe mine m-a judicat. Auzit am din bătrân, dacă nu-i bun gardul cu schii, hai când-i vorba de iubit și cu schirii de sărit, mă! La mândra gurii din frag, să merg țara ne-o fă drag, la alta sub foi din nu, mă duceam ca să mă acord. La primul cucurigat, mergeam fluier în sat, nevestile m-auzau, calea mie ne-o țineau. Vai, săraca nevestică, cum dă gurița cu frică, mă? Bărbatul să nu o știi, dacă-i faci și chelea hârtii. Nevasta fără barbat, parcă-i cald dischedicat, care umblă nopțălit și străcă grădinile. Are foc la papușei, dacă închiși în mâna ei, ești ca puiul jumulit, fără chid de fiuit. Iar tot doamne când acazul, preiolă fi macobrazul, mă, hai și dacă o iubit o leacă, n-o și lumea mai săracă, mă.
multe mândri am iubit, dar de vremea covinit, numai una să-mi aleg, la biserică să merg. Unul pe cap să-i pun, să-mi faci traiul bun, dar toată popana știi, la el când m-o-i spoviti. Frunze verde trist ca Yeti, n-o să mai merg la fete, mă! Da, cât o nevastă-i bună, păi da, cât o nevastă-i bună, că la nimeni n-o să spun. Când ați format acel trio de succes, Daniela Condurache, Cornelia Ciobanu și da, Dan Dobos? Da, până la trio de succes a venit concursul Moștenitorii. A fost înainte concursul A fost înainte concursul Moștenitorii. Cum ai ajuns acolo? Cine te-a îndrumat să mergi? Doamna Mărioara Murărescu. N-am crezut niciodată că o voi întâlni pe... Cum te-a descoperit dumneai? A venit și a făcut preselecție la Botoșani. Și nu te-a recomandat nimeni? Maestru Cobâlă... Când a venit la preselecție, a spus, vom vedea, dar am un băiat care, sigur, trebuie să participe la Moștenitori, la concurs. Am cântat, i-a plăcut, am concurat la faza județeană, am luat faza județeană, am mers la faza pe țară, din 30 de moștenitori, s-a făcut în 30 de orașe, 30 de ediții. Din 30 de ediții s-au strâns toți moștenitorii la Teatrul Ion Dacian în București. Vreau să spun că în 99, pentru prima dată am văzut eu București. Și pentru prima dată am văzut metroul. Atât de târziu? București. Da. Și cum era Bucureștiul pentru tine? Un oraș ca celelalte orașe, clădiri mai mari, cu bulevarde, cu multă lume, eu știu, nu te-ai impresionat aglomerație, nimic? Aglomerație, nu m-a prea impresionat pentru că trebuiam să ajung în Piața Unirii și eram agitat, pentru că dimineața când am... Păi tu aveai țelul tău. Eu aveam țelul meu. Când am vrut să iau trenul, am muncit așa de mult încât m-am culcat, zic eu, pe la ora 2:30 și am pierdut trenul. Am pierdut trenul din Botoșani. Când am ajuns, trenul era plecat de 1:30. Și un taximetrist mi-a spus, hai că-l prindem. M-am plecat la domnule, ajută-mă să prind trenul. Hai că-l prindem. Unde? La trecerea de cale ferată spre Suceava, la hotarea dintre Botoșani și Suceava, la Verești, acolo când se pune la barieră, conductorul de tren încetinește trenul ca să-i dea, cel care pune bariera, îi dă niște acte. Și atunci poți să urci în tren. Deci 20 secunde, 30 secunde, trenul încetinește. Și ai făcut așa? Și am ajuns cu taxiul acolo, am urcat în tren, am prins trenul spre București, am foarte fericit că mă duc la concursul Moștenitori în București. Și ți-am spus, Bucureștiul m-a impresionat ca oraș, dar eu aveam probleme în mele și trebuia să le rezolv. Ai ajuns să ajung la Teatrul Ion Dacian. Cum a fost acolo? Ce să spun? A fost foarte, foarte, foarte greu. Foarte greu. Știam că este o bătălie foarte mare, 30 de moștenitori, dintre care numai 9 trebuiau să fie selectați. Juriu foarte exigent. Juriu a fost foarte exigent. Format din specialiști. Gruia Stoia, doamna Emilia Comișel, domnul profesor Oprea, nu mai știu cine a mai fost în juriu. Foarte mulți. Dar așa, specialiști. A fost juriu specialiștilor, juriu presei și juriul telespectatorilor. Am intrat în scenă, am doinit. Am fost cu rapsozii botoșanilor, în spatele meu, maestru Ian Cobâlă, spectacolul live. Am doinit, vreau să spun, țin minte când am intrat în concurs. Am început să cânt, s-a rupt filmul. Știu când am ieșit din concurs. Nu mai știu ce am făcut pe scenă. Ce ai făcut, ai făcut bine. Dar doamna Honceru, când am revenit, și îmi spune, când am venit de la București, îmi spune, știi, indiferent cum au cântat concurenții, ai cântat doina Dumnezeiești. Mă, Dănuț, ultimul, al 9-lea,
dar ești. Nu ești nici primul, nu te aștepta să iei trofeul. Nu te aștepta să iei locul 1, locul 2, locul 3, eu știu, mențiunea 1, mențiunea 2. Ultimul. Dar vei fi. Nu vor putea să treacă peste interpretarea care ai dat-o în concurs. Asta spunea dumneai. Ce simțeai tu? Asta mă interesează foarte mult. Eu n-am știut ce am făcut. Am văzut când s-a dat filmarea. Am văzut când s-a dat filmarea și eu ce să spun, așteptam verdictul. Și care a fost? După ce s-au terminat de dat edițiile, am mai făcut o ultimă ediție, doamna Mărioara, Dumnezeu să o odihnească, și a dat toți moștenitorii. După care, la finalul emisiunii Tezaur Folcloric, a început să anunțe. În urma aprecierilor din partea specialiștilor din presă, telespectatorii. A telespectatorilor, a scrisorilor trimise la redacția Televiziunii Române, s-a dat verdictul. Și am fost ultimul, al nouălea, dar am luat. Ce reprezintă acest trofeu pentru Dan Doboș? Reprezintă tot. Acesta este trofeul moștenitorii. Reprezintă tot pentru mine. Ți-a schimbat destinul? Da. Muzica? Concursul moștenitorii a fost intrarea mea în Televiziunea Română. Doamna Mărioara Mrădescu organiza spectacole în diferite locații, în diferite orașe. Te plăcea, orașe. Dumnezeu, pe tine? Nu știu, am căzut așa drag. Îmi plăceau, spuneam, măi, ce ochi albaștri. Împreună cu colegii mei a trebuit să căutăm în videoteca televiziunii acele prime înregistrări cu Dan Doboș. Pe vremea când era concurent în concursul moștenitorii și mai ales acolo unde s-a clasat printre primii 10 în gala moștenitorilor, în prima gala a moștenitorilor. Concursul moștenitorii este concursul care pe mine m-a făcut artist. Fiind angajat, fiind solist profesionist la orchestră profesionistă, la Rapsozii Botoșanilor, am zis, am moștenitorii, am girul. Dar a mai fost cineva? Da,
Deci, și aici revenim. Nu știu la cine te referi, că au fost foarte multe persoane. Dar unul foarte important, care a îmbrăcat foarte frumos ceea ce ai cântat tu de fiecare dată, care a vorbit frumos despre tine, știu, și doamnei, știu, știu. Marioara Murărescu. Știu. Un om care își dorea Maestru Cobălă. Să iei acest trofeu. Cum îl descrii pe maestru, în câteva cuvinte? Un om care și-a dorit, maestru Cobălă și-a dorit ca eu să nu fiu solist. Și-a dorit să fiu artist. Eu din solist să devin artist. A modelat oameni. Vedea în maestru Cobălă a fost un om care vedea artistul din față. Și este. Deci vedea artistul și este. Și este. Vedea artistul din față. Dacă aveai potențial, el căuta artiști. El nu căuta soliști. El toată viața dumnealui a căutat artiști și a adus la Orchestra Rapsozii Botoșanilor artiști. L-ai dezamăgit vreodată? Da, cred că l-am dezamăgit când m-am înscris la concurs pentru manager la Rapsozii Botoșanilor. Și cum l-ai împăcat? Este supărat pe tine în prezent? Nu este supărat. Dar? A revenit la Rapsozii Botoșanilor. Ce să spun? A făcut multe pentru mine. Spune ceva în acest moment. Maestre, dacă ar fi să dau timpul înapoi, poate m-aș răzgândi. De a fi director. Nu este ușor să fii director. Și acum înțeleg ce ați făcut dumneavoastră o viață la Rapsozii Botoșanilor. Ia privește acolo. Maestre, de peste 40 de ani de zile ați fost dirijorul orchestrei Rapsozii Botoșanilor. Ce a însemnat pentru dumneavoastră această orchestră? E greu de zis în câteva cuvinte, dar dacă vreau să leg activitatea mea de genericul emisiunii noastre, aș zice că aici s-au format adevărate destine celebre. Exact. Dacă vreți, pornim cu Laura Lavric, Anton Achiță, Daniela Condurache și cei de astăzi, toți soliștii de la Rapsozii Botoșanilor. Care credeți că e destinul orchestrelor din România în 2016? Au fost perioade bune, perioade mai puțin bune. Întotdeauna colectivele din această breaslă, în momentele grele, au strâns rândurile și astăzi avem în țară câteva orchestre care fac cinste nației. Câteva exemple. Banatul, Gorjul, Oltenia, Baia Mare, Oradea, Clujul și în Moldova, Ansamblu Ciprian Porumbescu, Rapsozii Botoșanilor, mai nou Vasluiul, care revine frumos, și mai nou apar tineri de excepție și trupii de excepție, cum este Marius Zorilu cu orchestra sa. Pentru că protagonistul emisiunii Destine Celebre de astăzi este Dan Doboș, am dorit să vă întrebăm cum l-ați cunoscut și ce v-a determinat să-l ajutați în cariera artistică? L-am cunoscut la un spectacol. A zis că cânt și eu, vine să te ascult. M-am bucurat că era instruit, terminase un liceu de muzică și de aici până la Rapsozii a fost un drum scurt. Am zis, mergi întâi, termin armata, fă-ți armata, după care te întorci la noi și vom vedea. A venit, a avut și noroc, a apărut în
momentul potrivit, la Rapsozi, când l-am selectat să se prezinte la Tezaur Folcloric, l-a văzut doamna Mărioara Mărescu și din acel moment drumul lui a curs frumos și a zburat singur. Ca solist este cunoscut, dar în calitate de manager, cum îl vedeți? Orice început este greu, o spun din propria experiență, dar se pare că este pe drumul cel bun. Are până acum câteva acțiuni deosebite și dacă o ține așa, totul va fi bine pentru el și pentru instituții. Ce gând îi transmiteți în emisiunea Destine Celebre? Să facă în așa fel încât cei din instituție să strângă rândul în jurul lui, pentru că numai așa instituția poate funcționa performant. Mulțumim și cât de curând emisiunea Destine Celebre va poposi și la dumneavoastră acasă? Mulțumim, vă invit în primăvară pentru că am o locație care se pretează bine. A fost pentru mine un tată, va rămâne ca un tată pentru mine. Îl consider ca un tată adoptiv, pentru că el m-a luat. Mama, tata n-au știut că eu voi merge la Rapsozii Botoșani. Și atât, un lucru vreau. Cât voi fi la Rapsozii Botoșanilor să fie alături de Rapsozii Botoșanilor. Este multă valoare acolo. Să vorbim puțin și despre trio. Daniela Condurache, Cornelia Ciobanu și Dan Doboș. Da, am mers la televiziune cu doamna Daniela Condurache și dumneai așa, fiind dumneai un pic mai cu viață și așa, ce spune, ia să fac eu ceva. A văzut în mine o voce bună, a văzut în colega mea, Cornelia Ciobanu, care acum este manager la Centrul Creației, o salut pe această cale. A văzut în noi doi, eu știu, o șansă de a ne lansa pe amândoi. Pe și de a face o formulă ei, bună. De a face o formulă bună, un trio bun. Pentru că este foarte greu să răzbați în televiziune. Dumnezeu a găsit acea metodă. De a vă introduce și pe voi. De a ne introduce și să știi, este mare lucru ca un solist consacrat să întindă mâna unui tânăr. Și cam rar se întâmplă așa. Din păcate. Din nefericire. Așa. Dar eu am avut această șansă. Și v-ați bucurat de foarte mult succes. Și m-am bucurat de succes. Am fost la festivalul Calatis împreună. Am fost la, nu mai spun, toate televiziunile din România le-am bătut cu acest trio. Foarte multe spectacole. Prima dată s-a numit Dorința și se numește Dorința pentru că pe lângă noi doi, eu și Cornelia, am mai găsit acea metodă de a mai aduce tineri. Și am mai luat doi tineri, pe Iulian Cojocaru, da, pe Lorena Dupu și pe sora lui Iulian Cojocaru. Așa, copiii domnilor Cojocaru de la Popas, da, la Corăni. Și îi salutăm cu respect, au multă salut, grijă de noi. Da. Sunt speciali din toate punctele extraordinar, de vedere. Sunt niște oameni extraordinari și salut pe această cale. Să vă țină Dumnezeu așa cum sunteți dumneavoastră. Și s-a mărit grupul vostru. S-a mărit grupul nostru. Am cântat la festivalul Calatis. Ei, aici tot prin doamna Daniela Condurache am cunoscut-o pe mămuca, pe doamna Florentina Sarmari. Și dumneavoastră te-a Daniela, ajutat. Și dumneavoastră m-a ajutat foarte mult. Și individual pe tine. Și individual, aceea. Da. Și mai sunteți în această formulă? Mai cântați împreună? Mai cântăm. Nu ne-am despărțit. Nu, cântăm melodiile care le avem în PSD-ul Lumea Toată Ne-a Îndrăgi, cântăm în această formulă. Daniela Condurache v-a ajutat foarte mult și în mod special pe tine, pentru că da, sunt în casa ta și vorbim despre viața ta. Țin să-i mulțumesc pentru ce nu i-ai spus niciodată. Că îi mulțumesc pentru tot ce a făcut pentru mine. Maestrului Cobâlă, doamnei Condurache, doamnei Mariana Honcero, doamnei Elize Stan, doamnei Niculina Merceanu, doamnei Mărioara Mărărescu, Dumnezeu să o ierte. Deci sunt oameni care Dumnezeu mi-a scos în cale. Imprimări câte ai? Eu n-am mers pe ideea de a face CD-uri. Dar pe ce idee ai mers? Eu am mers pe ideea de a face melodii. Și câte melodii ai?
Până în prezent am vreo 50. De unde le ai? De melodii. De la orchestră, fiind solist angajat, trebuia să-mi fac un repertoriu. Ai cules cântece? Ai și creat? De creat, Aurel. Acum, hai să fim sinceri, nu sunt mai... Sunt care creează. Dar prin culegeri nu prea găsești. Și tu? De unde ai adunat cântece? M-a ajutat doamna Hongeru. Tot deci maestru, da, maestru Cobâlă a creat melodiile. Doamna Hongeru, din colegiul de folclor, este un foarte bun folclorist și doamna Hongeru, cunoscându-mă, a făcut textele, mi s-au potrivit ca o mănușă. Sună goarna de răsună, sună goarna de răsună, biflă căi-n sate adună, i-adună la primărie, li spun că au hârtii cu drum lung de cătănie, cu drum lung de cătănie. Dumnezeu mi-a dat această doină. Felicitări! Și ce urmează? Urmează pentru că alături de maestru am proiecte mari. Anul ăsta să fie o surpriză. Ai multe surprize? Am multe surprize și am multe proiecte cu maestru Cobâlă. Șașelea mai bătrâneli, cu păruchea tanat, gata să-i juca. Cu păruchea tanat și vezi gata de jucat. Soarele-i sus, femeile joc s-o dus, și-o lăsat barața acasă să vedem șarii să iasă. Soarele-i sus, femeile joc s-o dus, și-o șuli pasă, câtele ne-ai bifus, atâtea ar și nispus, atâtea ar și nispus, și când nu-i ajuns, câtele ne-ai bifus, atâtea ar și nispus. Jocuim doi, vai de mine, ba de hăi, hai dar și lângă noi, că-i joc și din plăpei, jocuim. Cât s-o e altcineva și te-ai supăra, cât s-o e altcineva și tare te-ai supăra. Nu supăra, că de-o parte eu n-am stat, de ziua am jucat și mândra ne-am alintat. Nu supăra, de ziua am jucat și mândra ne-am alintat până s-o însarat. Și-am jucat aici cu tățe, n-am razat astfel cu porțe și nici poarta n-o chica, de cât am strigat. Și nici poarta n-o chica, de atât cât am strigat și de atât cât am jucat, noi din loc n-am stat, hei! Cum ai ajuns manager la Orchestra Rapsozii Botoșanilor? Maestru Cobâlă a ieșit la pensie. Mi s-a propus de către fostul președinte al Consiliului Județean Botoșani. Ți-a surâs această idee? Prima dată nu. Și de ce ai luat această decizie să participi la concurs? De ce am luat această decizie? Putea fi bine, putea să fie și foarte rău pentru tine, pentru cariera ta. Știu, dar a fost un moment de răscruce pentru Rapsozii Botoșanilor. De ce?
pentru că... Era orchestra un impas? Maestru ieșind la pensie... Intervenea politicul, probabil? Da. Da, și a fost mai bine ca cineva din interiorul Rapsodilor să preia orchestra. Și te-a convins cineva sau ai luat această inițiativă tu, Dan Dobos? Eu am spus, dacă maestru Cobălă nu se înscrie la concurs, eu particip la concurs. Îți este greu în această funcție? Ai multe responsabilități? Nu este ușor. Nu este ușor, dar responsabilitățile care le ai trebuie să ți le și asumi. Care este atmosfera de la serviciu? Este o atmosferă plăcută. Plăcută. Am niște colegi, zic eu, sunt foarte buni, dar în același moment sunt și dificili, ca persoană. Pentru că eu vin din interiorul dumnealor. Dacă veneam din afara Rapsozilor, era altceva. Te poți impune? Dar nu încerc să mă impun. Dar? Eu încerc să fiu ca o persoană care nu trebuie să te impui. Trebuie să fii un bun, eu știu, ca și un colaborator cu ei. Chiar de pe funcția care o ai, de manager. Te-a schimbat funcția? Nu. Și nici nu mă va schimba niciodată. Foarte bine. Dar, cum să spun, sunt anumite decizii care trebuie să le iei într-un moment dat și când cineva sare calul, cum se spune pe românește, mai mult decât așa, câteodată mai dai câte un avertisment scris. Te simți iubit la serviciu? Da și nu. Trebuie să fie și nu. Da și nu. Câteodată sunt colegi care mă iubesc, altădată mă urăsc. Câteodată cei care mă iubeau când mă urau ceilalți, mă iubesc sau mă urăsc acum când mă iubesc ceilalți. Aveți activitate multă? Avem activitate foarte multă. Trebuie și foarte mai multă mult promovare, multă. Atenție. Da, trebuie promovare și cred că... Acest proiect face parte dintr-una dintre surprizele pe care ni le pregătești, probabil, promovarea. Da, da. Pe încerc viitor. Încerc să mențin Rapsozii Botoșanilor la aceeași ștachetă. Atunci când spui of, ce te doare? Oftez. Spun of, nu mă doare nimic, oftez și merg mai departe. Se întâmplă des? Da, se întâmplă. Cred că o dată pe lună spun of. Când te-a pus viața în genunchi? Da, viața nu m-a îngenunchiat. Niciodată? Am zis că voi fi îngenunchiat când a plecat mama. Atunci a fost perioada cea mai grea. O dramă pentru sufletul tău. Da, nu mă așteptam. Nu mă așteptam și nu știu, cred că zic așa, cei ce au părinți, ce au mame, ce au mamă sau tată, să îi prețuiască, pentru că vine momentul când nu mai sunt. Strigi către cer? După măicuța ta? Nu, mă uit, nu strig către cer, mă uit la icoana care a stat la căpătuiul mamei și spun, ajută, atât. Și te ajută? Cred că mă ajută. Ai mai suferit și atunci când... Când a plecat sora mea prima dată. A plecat atunci a fost prima ta. Lovitură care am primit-o de la viață. 41 de ani, accident vascular în Italia. Nu aveam bani să o aduc. Și? Erau frații mei în Italia. Greu, foarte greu. Ei au căutat acolo să facă suma 10.000 de euro. Erau și bani. Nu au reușit. Au reușit. Dar foarte greu. Foarte greu. Deci trebuiau făcuți acești bani într-o săptămână. Într-o săptămână. Ea a murit joi spre vineri. Vineri dimineață m-a sunat sora mea, Lina. Și zice, nu veneam să cred, cum, 41 de ani? Avea 41 de ani să plece. Și am spus, hai, faceți voi cum faceți, strângeți fiecare, faceți, trebuie să o aducem. Am reușit ca... Deci a căzut, era și într-un weekend. Stai seama, instituțiile statului de acolo nu lucrau. Avea vineri la dispoziție și luni ca să
ca să se pornească luni. Și miercuri dimineața a ajuns în sat. Eu sâmbătă și duminică aveam cântare, aveam nuntă. Și te-ai dus? Am plecat. Trebuia? Am plecat pentru că trebuia să fac bani, să o aduc de acolo. Și trupul am a venit plecat, acasă? Am plecat plângând, mi-am șters lacrimile. Mama era în viață da, atunci? Da, mama era. Mi-am șters lacrimile și am cântat. M-au rugat să revin și am spus nu pot pentru că sora mea este pe masă. Și-au făcut cruce, cei de la nunt, și am plecat mai departe. Dar în evenimentul respectiv nu s-a știut că eu am în familie un așa mare necaz. La cumătrie la fel, am cântat iarăși, hai mai stați, și am spus nu, sora mea este pe masă. Și am plecat. Aveai am adus-o acasă, am înmormântat-o. Da, chiar aveam nevoie de acei bani. Și încă un lucru care pe mine m-a marcat. Ce te-a marcat? Dirijorul Ciprian Potoroacă m-a sunat și îmi spune așa. Dănuț, eu știu prin ce treci. Ai nevoie de bani? Și ai spus da. Nu, am spus nu. Am de spus ce? Nu. Din orgoliu? Nu, știam, deja eram pe drumul când știam că se va face suma aceea, frații mei din Italia vor face suma, dar gestul a fost nobil. Maestru Cobălă la fel, doamna Cobălă, Dumnezeu să o ierte și să o dinească acolo, m-a întrebat, ai nevoie de bani? Și am spus, dar cum să am nevoie, să vă spun. Am adus-o acasă, am înmormântat-o. Și viața a mers mai departe. Viața a mers mai departe. Dar cu suflet de dragi pierdute. A fost persoana care eu am stat în casă la ea. Te-a ajutat pe tine mai mult. Foarte mult. Surioara ta. Am spus suflete dragi Mariana pierdute de către tine aici, dar pe care într-o zi le regăsești la ceruri, pentru că are grijă bunul Dumnezeu. Și să știi, crezi în lumea de dincolo? Cred pentru că am visat-o o singură dată în fața. Mi-am propus din marmură să-i fac monumentul. Și când mi-am propus, am visat-o, era în fața cimitirului, într-o zi însorită, se uita la mine, zâmbind și îmi spune, vrei să faci tu asta pentru mine? Atât. Și ai făcut asta? Am făcut acel monument, dar am luat așa, am făcut și pentru ea, pentru mama și pentru tata. Când am terminat, am adus-o pe mama la cimitir și îi spun, mamă, hai, dă-mi, spune-mi, cum scriu? Uite, Mariana este aici, aici cum, tata sau matale? Și ea spune, acum îmi dau seama. Deci, eu n-am realizat. După ce mama a trecut în nefiță, am realizat. Spune, măi băieți, știi ceva? Pune-mă pe mine a doua și trece-l pe taicătul la sfârșit. O premoniție, probabil. Nu știu. Tu nu ai premoniții câteodată? Poate am, dar nu... Mici viziuni. Nu. Poate am, dar nu, eu nu țin cont. Eu trece o zi, vine ziua de mâine. Eu mă gândesc la ziua de mâine. Ce o să fac mâine? Ce face tatăl tău? Ce să fac cu bătrânețele pe acasă? E foarte supărat că am plinit vârsta de 80 de ani și o îmbătrânit. Mulți înainte să fie sănătos. Să dea Dumnezeu să-l țină sănătos pe dumnealui. O suplinește pe mama? Nu. Nu? Nu. Nu reușește? Nu. Aurelia, uite aici. Când spui mama, se lipesc buzele. Când spui tată, nu se lipesc buzele. Deci mama rămâne mama. Ai divinizat-o pe mama. Da, pentru că a fost cea care a ținut la mine. Nu i-am spus cât de mult o iubesc. Dar ea știu tot timpul asta. Ai un obiect de la Dumnezeu pe care îl păstrezi cu sfințenie? De care nu te dezlipești niciodată? Da. Am un set. Un set de cafea de la mama. S-a dus în piață și mi-a cumpărat un set de cafea. Mama. Și mi l-a dat.
dragă, pentru drăbaț și pământ, pentru arată-mă. Dar eu zic că n-ar și rău să mă trebi și zic eu, dacă o-i vre, dacă n-o-i vre, dacă asta-i voia mea. Dar eu zic că n-ar și rău să mă trebi și zic eu, dacă o-i vre, dacă n-o-i vre, dacă asta-i voia mea. Strigă tata, s-ar plăcă! La rap de mine nu vine, la băutățe-s cu mine. Ca stăvară la rap nimeni nu m-a ajutat, la băutăți-or vini, vii deja m-a dat așa. Ca stăvară la rap nimeni nu m-a ajutat, la băutăți-or vini, vii deja m-a dat așa. Dacă nu-i gustul vinului, mă răi în urma plugului. Coastă, s-o văd fi mândra fereastră, o foc. Din-i dor s-o pot cheama, din-i rău s-o pot strega, măi. Mândra încetişor să vii în coliba de la vii, s-o primesc cum se cuvine să mai treacă pe la mine. Mândra încetişor să vii în coliba de la vii, s-o primesc cum se cuvine să mai treacă pe la mine. I-ai dat pomă și hantiță, când și cântă chioguriță. Hai, ai dat pomă ghinicoată, dacă să vii să la poartă, mă. Că pe lume viața-i viață, când ai și strângi în brațe, o-o. Ai și casă, ai și vie, așa trai tot să mai și. Lasă meargă la arat și care s-au însurat, că au grijă, au nevoi, nu le-au fost ghinic plăcăi. Lasă-meargă la arat și care s-au însurat, că au grijă, au nevoi, nu le-au fost ghinic plăcăi. Dar eu am hotărât și gata, dar la arat să-meargă tata. Mă-și din tata nu mai vrei, dar noi nu mă la via mea, din nu oameni doi la mei. Dan Doboș, care este hrana sufletului tău? Cântecul. Și dacă nu ar fi fost cântecul? Nu știu. Cu ce te-ai fi hrănit? Aș fi muncit. Mi-aș fi ales o meserie, aș fi mers spre o meserie și aș fi făcut ceea ce aș fi crezut eu că pot face cel mai bine. Ce îți lipsește? Material nu-mi lipsește nimic. Ești bogat? Da, am o situație materială bună. Ai un apartament aici în Botoșani? Da. În centru, am foarte frumos. Am un apartament. Mi-am și mai ai ceva pe la țară, pe acolo, încerc, din câte știu mi-am eu. Mi-am făcut o casă la țară, o casă la Roșu. Să nu spui căsuță. Să spui casă mi-am făcut, pentru că este o casă impunătoare. Mi-am făcut o căsuță. O căsuță. Dar am muncit foarte mult. Foarte mult am muncit pentru căsuța de la țară, pentru casa de la țară. Te vei muta acolo într-o zi? Nu, am făcut acea casă. Vreau să termin acea casă, nu știu când o voi termina, și vreau, când ajung la țară, la acea casă, pe acea uliță a copilăriei, să-mi amintesc de copilărie, să-mi amintesc de mama, să-mi amintesc de oamenii din sat, să-mi amintesc de casa părintească, pentru că eu, făcându-mi casa mea, la casa părintească nu mai am nicio pretenție. Ești împlinit din toate punctele de vedere? Am spus material, da, sufletește. Zic eu, nu m-am căsătorit până la această vârstă. De ce? N-a fost să fie. Am iubit, am fost iubit, iubesc. Ai o relație? Da, acum da, am și o relație. Poate va fi o căsătorie. Vin să cânt și eu la nuntă. Cu drag te invit. Să dea Dumnezeu. Și să... Dar, bă, cum să spun? Eu nu sunt o persoană. Te bucur și de un copilaș? Eu nu sunt, eu nu sunt o persoană. Nouă copilași? Nu, nu, nu-mi doresc nouă. Nu, nu, nu-mi doresc mai nouă. Mai glumesc și eu. Nu-mi doresc nouă copilași. Eu știu, copii cât ar vrea Dumnezeu. Iubesc să... copii? Iubesc foarte mult copii și îmi plac foarte mult copii. Am o nepoțică de la fratele meu. Am nepoți de la surorile mele. Am
eu știu nepoate de la surorile, îi iubesc foarte pe toți. Mi-s dragi copii. Atunci când se rupe o fire din cartea sufletului tău, cu ce o înlocuiești? Eu sunt o persoană care mă uit în trecut, dar eu trăiesc în prezent și mă uit spre viitor. Cum te vezi peste 5 ani? Nu știu cum mă voi vedea eu peste 5 ani și peste 5 ani nu știu ce plan are Dumnezeu cu mine. Păi are planul Dumnezeu cu tine, dar trebuie să ai și tu proiectele tale. Eu încerc să-mi construiesc proiectele cu fiecare zi care trece. Nu ai principii? Nu, iau viața așa cum vine și am un da. Deci îmi trăiesc viața ca am o singură viață. După ce te ghidezi în viață? Încerc să iau din viață ce este mai frumos. Încerc să văd la alți oameni care i-am în preajmă. Încerc să văd cum gândesc alte persoane. Deci asta am făcut eu. Am văzut, am trecut prin filtrul minții, am avut urechi de auzit, am avut ochi de văzut. Ce a fost bun am luat, ce a fost rău am îndepărtat. Ai făcut foarte bine. Ai mulți prieteni? Am selectat. Am avut persoane care le-am considerat prieteni. Ai avut? Am avut. Dezamăgirile și-au spus? Da. Ca de fiecare dată? Da. Pot să spun că am amici. Cuvântul. Prieteni, dacă am, eu știu cât sunt degetele la amândouă mâini, este mult. Amici am mulți. Prieteni, de obicei prietenii, când zic că sunt prieteni cu tine, o spun dintr-un interes. Când și-au văzut interesul, nu mai ești prieten. Ai un model după care te ghidezi în viața ta de artist? Sau ai mai multe modele? Am mai multe modele. Câteva nume. Și Daniela Condorachi. Am spus, mari artiști din Republica Moldova, aceia au fost cei care mi-au dat acel ceva. Spun, domnule, pot și eu. Oare voi ajunge ca persoană respectivă? Oare îngăduie bunul Dumnezeu să nu să ajung așa de mare cum au ajuns dumnealor, dar măcar să am și eu să urc acolo o treaptă. Ce calități trebuie să ai să ajungi să fii un reper pentru cei care vin după tine? Hei, trebuie să ai calități. Trebuie să ai în primul rând caracter. Trebuie să ai caracter, trebuie să ai omenie, trebuie să ai bunătate. Trebuie să nu fii ranchiunos, să nu fii dușmanos. Dar să ai personalitate. Dar personalitatea ți-o formezi. Dacă ai aceste calități, ai și personalitate. Cum definești costumul popular în manieră proprie? Darul cel mai sfânt. Ca și costumul preoțesc. Hainele preoțești. Ce te nemulțumește la tine? Nu mă nemulțumește nimic. Eu sunt bine așa cum sunt eu. De ce să mă nemulțumească ceva? Pentru că m-a dat Dumnezeu, m-a născut, am avut 900 de grame la naștere, am crescut cum am, cât mă vezi, de tamai omul. Sunt sănătos, zic eu urât, nu sunt, de cântat cânt, o școală am făcut, deci sunt lucruri care... Deci n-ar trebui să mă nemulțumească ceva la mine, pentru că Dumnezeu a fost bun cu mine. Atunci când tragi cortina sufletului tău, ce vezi? Când trag cortina sufletului meu, mi-aș dori să văd o lume mai bună. Și din Babil lăutat, primul ăsta toate zăca, și-a mi s-a mânța bună. O, amintați cu voie bună, mă! Moldovea de omenii, unii joc
și veselie, fie și eu ca și nidrac, pui bună ca să fac, puneau în dracă-i trăgând, la tiri-tiri-tiri-tiri-tiri, fie și eu sunt joc să cânt, la tiri-tiri-tiri-tiri-la, de ghine până la mintoc, am luat puțin la joc, și mi-e vieste cu drăguț, de ghine la rătăuț, dar când auzi cât e prost, parcă ți-ar fi liniunea, mă! Moldoveană și străghini cu strailii de pimini, bun din banii din iuori, că mi-e și altul bucur. Suma nu-i de și ea, ram-tiri-li-li-li-li-li, pata mândri ca să fac, ram-tiri-li-li-li-li-la. Căciula-i din cabinel, din sare, din bumbășel, cum și tata o purta, când era plăcă un stat, a vrut cu tranda ce să sunt. Bă, de când mă știu, am avut. Din mal din celălalt, că mi-ai putut un dulcelat, am adunat chefișelii noaptea dintre vărurile, am făcut pate răchită, ratirilililililire, să culc mâna displetită, ratirilililililila. Ascultam frutul curcât și cocoșul zorcântât, tot așa, Doamne, aș trăi și n-aș mai îndătrăgi. Dacă te-ai putut cu ce jos, cu ce tatăi loc frumos, dacă la noi la chire, nu fai mândri, Moldovei! Mitrașul de scârță, am venit cu ochii în cursă, la plăcăiesc și pot irază, mă scol un părete, nu vor joc cu să-l pornească, și-ți bine să-și peste șase, că dacă o tropăi, și-ți bine ori găuri, că mă mâncu și votă! Și știți, mă tare spune, dau o cinca mi mai bună, când e multe ori jucată, până am multe ori purtată, până știți, mă s-a cruțată, dau o cinca mi jucată, tu vrei știți, mă afastra, dar mă ghinii mă-i jucată. Te-ai pregătit pentru această emisiune. Ne-ai primit frumos. Ai încă un drum dată, frumos, dar greu. Dată, încă o dată mulțumesc pentru că ți-ai răpit din timpul tău și ai venit la Botoșani. Respect calitatea ta de interpret, respect și funcția ta care te responsabilizează foarte Eu mult. Eu am o vorbă. Funcția vine și trece, omul rămâne. Pentru mine un manager de orchestră sau de ansamblu înseamnă foarte mult. Sunt foarte atent la tot ceea ce face. Să știi, te voi urmări cu multă atenție. Este foarte greu. După cum știi, anul ăsta Rapsozii Botoșanilor a împlinit și a aniversat 45 de ani de activitate artistică. S-au făcut două spectacole la deschiderea stagiunii maraton, câte 4 ore de spectacol, pe 26-27 noiembrie, anul trecut, 2015 vorbesc. Și s-a realizat un CD cu Rapsozii Botoșanilor, numit Tezaur, un dublu CD, alături de dirijorul Ciprian Potoroacă, de soliștii vocali de la Rapsozii Botoșanilor, o broșură cu Rapsozii Botoșanilor, o plachetă aniversară. Ce să spun? Zic eu că în acești 3 ani de zile am realizat... Ai făcut și un mic bilanț. Da. Și ești fac mulțumit. Acum, la sfârșit de mandat, îmi fac bilanțul și sunt mulțumit pentru ceea ce am realizat ca manager. Tu ce simți? Urmează mandatul 2? Cum o vrea Dumnezeu. Dacă o fi să fie bine, dacă nu... Lași totul în voia Domnului. Faci foarte bine. Da, pentru că El este Cel care a spus acolo sus să ies din căsuța aceea a sufletelor și să vin pe pământ. Și fără Dumnezeu nimic nu se face. Absolut nimic. Nimic nu,
nu este, nici iarba nu crește fără știrea lui Dumnezeu. Așa este. O întrebare pentru Aurelian Preda ai? Dacă ești împlinit ca artist. Să știi că da. Sunt împlinit din toate punctele de vedere. Cred că tot ceea ce am făcut profesional, am făcut cu dăruire. Mai am de muncit și eu, dar în ceea ce privește emisiunea Destine Celebre, nu este la apogeu, dar ne apropiem. Și voi lăsa în urma mea o foarte frumoasă carte de onoare pe care scrie așa: Destine Celebre cu Aurelian Preda. Iar ca interpret, să știi că nu prea sunt mulțumit. M-am neglijat foarte mult, i-am scos pe alții în față, m-au dezamăgit și au revenit, dar bunul Dumnezeu m-a miruit. Aurelian, dacă vreodată vei păși în Moldova, pe lângă Botoșani, în Botoșani, ușa casei mele îți va fi deschisă de fiecare dată. Dar vreau acolo, la țară. Termin cu casa. Cu drag. Îmi doresc, după ce voi termina casa la țară, să merg în sat și să dau un spectacol pentru toți cei din Ghireni, care o să mai... pentru persoanele care o să mai trăiască până atunci. Pui acoperișul și la cariera ta și vin la episodul 2. Cum o vrea Dumnezeu? Să dea Domnul așa să fie. Pentru telespectatorii noștri câteva gânduri și după aceea plec. Ce să spun, încă o dată mulțumesc celor care m-au ajutat în viață, care mi-au îndrumat pașii, tuturor celor care au crezut în mine. Am încercat să nu dezamăgesc. Dacă vreodată am dezamăgit, îmi cer iertare. Poate așa este în viață, așa este om. Poate așa a fost să fie, zic eu. Dar încă o dată le doresc sănătate celor care m-au ajutat și telespectatorilor. Să aveți multă sănătate și bucurii în viața de zi cu zi a dumneavoastră. Dar să nu uit vis-a-vis de străinătate, să nu uit să-mi salut. Vreau să-mi salut că am vorbit de străinătate și mi-a adus aminte de pe unde am colindat eu: Irlanda, Londra, Italia, prietenii mei din Irlanda, Cătălin, pe Elena și Cristi din Londra, pe Olga și Nadia din Italia, vă salut, pe Elena și Vasile, tot din Londra, vă salut și vă pup cu drag, pe toți cei mai buni prieteni. Să știi, românii din străinătate, câteodată îmi devin prieteni pentru că sunt oameni străini care le-am intrat în casă, sunt altceva, acele persoane. Trăiesc într-o lume civilizată. Să știi, cum sunt acolo, sunt și în țară. Au ajuns acolo, muncesc, când vin în țară, se comportă ca și afară. Și eu mi-aș dori o țară ca afară. Va fi o țară, așa cum îți dorești tu. Eu zic să că dea Dumnezeu aproape să fie. Este. Dar sistemul, dacă se va schimba într-o zi, va fi și mai bine. Să nu intrăm în politică, trebuie să plec. Încă o dată, eu vreau să îți mulțumesc pentru tot. Să-ți doresc multă sănătate, să ai succes pe drumul vieții, să ai succes pe drumul cântecului popular și într-o bună zi să ne revedem cu bine. Încă o dată îți mulțumesc pentru că ți-ai răpit din timp și ai venit la Botoșani și când ajung pe la București, poate ne revedem la o cafea făcută de tine. Cu multă plăcere! Te aștept! Dragi prieteni, artistul Dan Doboș a semnat astăzi o filă în cartea emisiunii Destine Celebre. Noi ne revedem duminica viitoare, tot la orele 13. Până atunci, vă doresc multă sănătate și să aveți dorințe împlinite alături de cei dragi. Primiți salutul meu din Moldova, lui Ștefan, de la Botoștani. Doamne ajută! Vă iubesc! Cum îi șerul mă horât,
așa răbidi să duc, să mă bucur, nu apuc, tinereța mea. Of, mă temă că o ia juneji, moș bătrân și asta așa plânji. Întrebând printr-i sus chinii, Doamne, și-ai avut cu mine, bătrâneța mea. Acu-i pacatili trag, distau sânguri el pe prag, bătrâneța mea. Și de asta vremea cum mi treci și n-am cu și m-a pitreși.